După cum ați văzut în titlu, astăzi vom vorbi mai exact despre cum să îți achiziționezi o casă aici în Italia, bineînțeles prin rate. Salutare oameni frumoși și bine ați venit pe canalul de YouTube Români în Italia. Astăzi vin din nou cu un video informativ la dumneavoastră. După cum știți, mai obișnuim să facem câte un video informativ pentru cei care vor să vină în Italia, să emigreze sau, bineînțeles, nu încurajăm pe nimeni să părăsească România, pentru că am mai avut comentarii de genul că voi că încurajați să plece lumea din țară și așa mai departe. Nici pe departe nu ne interesează acest lucru. Astăzi o să vorbim despre faptul cum să îți cumperi o casă în Italia, bineînțeles în rate și nu cu banii jos, că dacă ai avea banii, nu ai mai avea nevoie de informațiile mele. O să vă vorbesc exact din experiența proprie, nu ce am auzit la unul și la altul, strict ce am pățit eu și cum am procedat să-ți cumperi o casă aici în Italia. Casă sau apartament, bineînțeles, fiecare la ce optează. Să începem cu începutul. În primul rând ai nevoie de un contract de muncă pe perioadă nedeterminată, ca să spun în termeni românești. Aici se spune indeterminat. Pe lângă contractul de muncă cu termen nedeterminat, ai nevoie și de minim de o vechime de cel puțin de 1 an de zile de când ai început acest contract la ultimul loc de muncă, ca să poți să fii luat în seamă, ca să spun așa, pentru că dacă mergeți după primele 3, 4, 5 luni de zile, chiar dacă contractul este pe perioadă nedeterminată, nu prea o să vă ia nimeni în seamă. După, o să aveți nevoie de extrasele de cont de pe ultimele 6 luni de zile, dovada chitanțelor plății a unei chirii cu cel puțin 5-6 luni de zile în urmă, să faceți dovada că ați plătit o chirie aici în Italia. Bineînțeles, dacă aveți chitanțe că ați plătit în mână, direct sau cash sau cum ați plătit, să aveți o chitanță la mână, precum că ați plătit o chirie. Dacă ați plătit totul bancar prin transfer bancar, atunci va apărea această chestie în extrasele de cont care vi le vor cere pe ultimele 6 luni. O să aveți nevoie și de una din ultimele facturi la curentul electric sau gaz sau ceva ce aveți pe numele vostru unde stați în chirie. Foarte important să fie pe numele vostru. Având toate acestea, contractul de muncă, perioadă nedeterminată, vechimea de minim 1 an de când lucrați, extrasele de cont, cel mai indicat din punctul meu de vedere este să vă prezentați la o agenție imobiliară, spuneți ce ați dori, o casă, un apartament, și de acolo agenția vă prezintă ce oferte are, după care veți merge către bancă. Vă povestesc, de exemplu, cum s-a procedat la mine. Am mers la agenție, am găsit apartamentul, l-am ales care ne-am hotărât și la noi agentul imobiliar s-a ocupat și a ținut locul și brokerului, ca să spun așa. Ne-a făcut toate hârtiile, toate formalitățile către bancă. El ne-a depus toate actele la banca respectivă. Noi, de când ne-am prezentat în față la discuții cu directorul băncii, și bine, acolo urmează un interviu gen cam toată povestea, de când ești în Italia, căsătorit, necăsătorit, copii, cât ai stat în chirie și așa mai departe, întrebări din astea banale. După care o să înceapă dacă v-ați ales apartamentul respectiv, va trebui să propuneți proprietarului, de exemplu, dacă el cere 100.000, voi o să-i propuneți o sumă de 95. Această propunere se va face întotdeauna scris, negru pe alb, va fi chemat separat de voi la agenția imobiliară, agentul îi va prezenta oferta voastră, el a cerut 100, voi îi propuneți 95, agentul va prezenta proprietarului propunerea voastră de 95, iar el, dacă acceptă, va semna acea propunere și va rămâne bătut în cuie oferta dumneavoastră. După care toate aceste documentații ale apartamentului și suma respectivă care a cerut-o proprietarul vor merge către bancă. Banca va acționa în felul următor. După ce va verifica toate documentele, dacă sunt ok, atunci va trimite un evaluator. Aici în Italia se numește perit. Va trimite evaluatorul, va vizita apartamentul, va vedea dacă totul este ok. Bineînțeles, acel evaluator o să trebuiască să-l plătească cumpărătorul. Va costa între 200 și 300 de euro. Aici este o chestie.
că evaluează cum trebuie casa sau nu, adică dacă vă dă ok-ul sau nu, acei bani îi veți pierde. Că veți cumpăra acel apartament sau veți primi un răspuns negativ din partea băncii, acei bani care îi plătiți la evaluator o să-i pierdeți. Sau dacă nu, o să rămâneți cu apartamentul dacă vă aprobă banca. În fine, asta era ca o paranteză. După ce vine evaluatorul și dă ok-ul băncii, atunci veți fi din nou, o să fiți chemați la bancă, o să mai aduceți din nou ultimile fluturașe, eu știu că astea toate cu evaluator, cu toate documentațiile astea, cu propunerea către proprietar, cu prețul, cu nu știu ce, o să dureze undeva, se lungește la 2 luni de zile, 3 luni de zile. În general, când mergeți la bancă, să știți că depinde peste ce oameni dați, dar în general, directorul de bancă, de la început, după ce vă analizează dosarul un pic, veniturile, cheltuielile, o să vă dea un sfat cam la ce sumă să vă aruncați. Că mulți vin și se aruncă și spune da, vreau 150.000 și după vine acasă și spune am plătit evaluator, am plătit nu știu ce am mai cheltuit și nu mi-a aprobat banca. Păi normal că nu ți-a aprobat banca, că dacă tu nu ai un venit să poți să plătești o sumă de, nu știu, un 700-800 de euro, că se aruncă lumea la case de 150.000, la 200.000 și atunci rata nu va mai fi un 400, 500, 350. O să fie undeva la 700-800. Tu ca să poți să plătești o rată de 700-800 va trebui să ai venituri undeva la 2500, 2700, 3000 de euro. Dacă lucrezi unul singur, dacă lucrezi în doi, să depășiți suma asta de 27, 28, 3000 de euro, să zic așa, ca să vă puteți permite o rată de 6-700 de euro. Când s-a dat ok-ul de la evaluator, atunci o să vă cheme din nou la bancă, o să mai vă pună să aduceți din nou ultimul fluturaș, dacă lucrați ambii și soțul și soția de la ambii, dacă lucrează doar unul de la cine lucrează. Și atunci, după prezentarea ultimilor documente, adică fluturașului și ce vă mai cere banca atunci, o să mai treacă o perioadă de 2-3 săptămâni, cred, după experiența mea spun, și o să vă dea răspunsul 99%, aprobarea creditului. Atunci când vă dă răspunsul de aprobarea creditului, o să vă fixeze și rogetul, se numește aici, adică întâlnirea cu notarul și cu proprietarul, că până atunci, dacă o să mergeți până agenție, cu proprietarul, nu știu dacă o să vă întâlniți, poate odată la vizionarea apartamentului, dar în rest, tot ce se discută cu proprietarul și despre preț și despre casă se discută doar prin agenție. Cel puțin așa s-a întâmplat la noi. Deci după aprobarea creditului de către bancă, atunci o să vă fixeze o dată pentru întâlnirea la notar, pentru stabilirea când se va semna documentul, actul de vânzare-cumpărare între dumneavoastră și fostul proprietar, cumpărător și vânzător. Să nu vă gândiți că o să primiți banii într-un cont de la bancă și domne, eu știu, mă duc și îmi cumpăr eu ce casă vreau și ce nu vreau sau cum. În niciun caz nu se va întâmpla chestia asta. Sau să vă vireze vouă banii în cont banca și după voi să virați banii către vânzător. Nu, totul e exclus. Totul va desfășura în felul următor. În momentul când se va fixa data cu notarul, atunci va fi prezent agenția, agentul imobiliar, va fi prezent cumpărătorul, respectiv voi care sunteți, vânzătorul și, bineînțeles, directorul băncii care va veni cu cecul în valoare de cât costă acea casă, apartament sau casă sau fiecare ce caută să-și cumpere. Acolo bănuiesc că știți cum se procedează la un notar. Notarul vă va citi toate condițiile care sunt scrise în contract, vă va citi condițiile de mutuo, adică de ipotecă a casei, că așa se numește aici în Italia, mutuo. Vă va citi condițiile care oricum vi le-a spus și directorul băncii, dar notarul este datoria lui să vi le citească. Deci condițiile ipotecii, vă spune exact proprietarului în verde în față dacă acceptă să vândă casa pe suma de și dacă este de acord cu propunerile și așa mai departe. Va semna ambele părți, cât și directorul băncii va semna în acel contract de vânzare-cumpărare. O să aveți două contracte. Unul este contractul de vânzare-cumpărare care va rămâne definitiv, nu se va mai schimba niciodată, și veți mai avea un contract de ipotecă care acela la final, când veți achita creditul,
veți merge la bancă să încheiați ipoteca și acela nu va mai fi valabil, va fi nul, iar contractul de vânzare-cumpărare care a fost întocmit de la bun început, ăla vă va rămâne pe viață. Semnând toate documentele, semnând vânzătorul, noul proprietar, directorul de la bancă, nu rămâne decât să rămână actele în prelucrare, contractul propriu zis de vânzare-cumpărare, care va fi eliberat în termen de, nu știu exact, la noi a durat undeva la 3 săptămâni, pentru că am prins în luna noiembrie, sfârșitul noiembrie, au venit sărbătorile decembrie, oricum am dus undeva pe 10 ianuarie, dacă mi-amintesc bine, la notar, după sărbători, și documentele erau deja gata, în original, contractul de vânzare, le-am ridicat și de atunci am fost proprietar în toată regula. Bineînțeles că până vă vor ieși documentele de actul, propriu zis, contract de vânzare-cumpărare, o să vă elibereze în acea zi când semnați notarul o hârtie prin care atestă că ați cumpărat casa și sunteți proprietar și aveți drepturi depline. Cu acea hârtie puteți să mergeți să vă faceți contract la lumină, la gaz, să vă faceți rezidența, să vă schimbați adresa la noua locuință. Sunteți în deplin proprietar cu acea hârtie până vă iese actul de proprietate în original. Alte aspecte la ce să mai luați atenție. În general aici, la bănci, când încercați, nu încercați la băncile mari, la Unicredit, la Intesa San Paulo. Acum depinde și ce istoric aveți voi și cu ce bănci lucrați voi, de când vă intră banii, în ce conturi, unde vă intră salariul și veniturile, pentru că contează foarte mult să se vadă intrările. De obicei în Italia, deci sfatul meu este, încercați cu băncile mai mici, nu așa renumitele, cum am enumerat, Intesa San Paulo, Unicredit, pentru că aceste bănci în general nu prea vă dau creditul 100%, o să vă dea undeva la 80-90%, o să vă ceară tot timpul o cotă parte din apartament, 5, 10 sau 20%. În general, băncile mici o să vă ofere mare parte, 90%, o să vă ofere creditul de 100% pentru a atrage, fiind bănci mai mici, pentru a atrage mai mulți clienți, o să vă ofere mult mai ușor creditul de 100%, cum a fost și la noi. Chiar dobânda este foarte, foarte mici diferențe sunt între bănci, ca să zicem așa, la dobândă. Durata procedurii, ca să zicem așa, de când mergeți la agenție și începeți să depuneți primele acte și până finalizați de ajungeți la notar, eu estimez că o să ajungeți undeva la minim 4-5 luni de zile. Ei o să vă promită la început că o să se miște repede și că într-o lună jumătate, 2 luni de zile o să terminați, o să fie creditul aprobat și o să semnați actele la notar și totul o să fie în regulă. Dar nu o să dureze așa puțin, adică o lună jumătate, 2 luni, se va întinde pe 4-5 luni de zile. De exemplu, la noi chiar 6 luni de zile a durat până am finalizat. Bineînțeles că la noi a fost o problemă de s-a mai întins cu o lună și ceva. Când a venit evaluatorul, a văzut că lipsește un perete din casă, care sunteți mai vechi pe canal aici și urmăriți videole noastre. Știți că noi avem la sufragerie un perete lipsă care s-a dărmat, s-a renovat când de fostul proprietar și s-a făcut cu tot cu hol un open space. Și atunci când a venit evaluatorul, a găsit, s-a uitat în casă și s-a uitat și la cadastru. Și la cadastru figura cu un perete acolo. În casă era fără acel perete. Și vă dați seama că trebuie să se facă din nou măsurători, dacă nu cumva a dărâmat un perete care susținea blocul sau, să zicem, la rezistența, care participa la rezistența blocului și nu cumva afecta rezistența blocului. A trebuit să facă aceste măsurători, a trebuit să se facă din nou cadastru și toate acestea a dus la o lungire cu undeva la o lună și ceva de zile. Deci, dacă nu era acel perete, să zicem așa, să refacă din nou cadastru, cred că terminam undeva în 4 luni și jumătate. Așa a durat 6 luni de zile până ne ieși din nou cadastru. Acum să vină vorba despre cheltuielile care le-am avut noi cu acest apartament. Practic, cheltuielile toate se împart și vă vin un procentaj din valoarea apartamentului, ca să spun așa. De exemplu, noi vorbim acum, eu vă povestesc, la valoarea de 59.000 a apartamentului. Bineînțeles că evaluatorul când vine, acest apartament a fost evaluat de la 90.000.
Adică noi am plătit 59, dar el avea o valoare de 90.000, să zicem așa, pe piață. Valoarea care ne-a dat-o evaluatorul. Să începem cu agenția. Agenția, normal, prin lege, se spune că mai mult de 2% din valoarea casei, apartamentului, nu vă poate cere. De exemplu, din 60.000, să zicem, 1% era 600 de euro. 2% ar fi venit 1200 de euro. Dar sunt agenții care, de exemplu la noi, dacă s-au ocupat, a ținut loc și de broker și s-au ocupat de toate actele, noi la 59.000 agenția ne-a cerut 2000 de euro. Bineînțeles că am încercat să negociem un pic și am negociat de la 2000 de euro, am plătit 1800 de euro. După care notarul, cea mai mare cheltuială care o să o aveți cu notarul. Notarul a costat undeva, deci la 59.000 a costat undeva la 3400 și ceva de euro, ceva de genul. În fine, 3500 de euro. Și cu agenția 1800, 5300 de euro. După care aveți și către bancă ceva costuri de plătit, taxe care s-au ocupat de dosar și v-a făcut tot dosarul, undeva la 600 de euro am plătit eu, între care o să aveți în acei 600 de euro am plătit 100 de euro pentru directorul băncii, numai că a venit la notar pentru a semna rogitul, adică la actul de vânzare-cumpărare. După care am mai plătit o asigurare de 2800 de euro, care banca mi-a pus condiția să o plătesc de la început, o asigurare de viață, în caz că rămân fără servici, un an de zile plătește asigurarea rata, mai multe clauze erau acolo, deci a fost 2800 de euro pe 10 ani de zile, pentru că atât te obligă legea când faci un mutuo, un credit ipotecar, te obligă ca să faci această asigurare doar pentru primii 10 ani. De exemplu, noi avem 15 ani, după următorii 5 ani, dacă vrem să mai facem o altă asigurare, să ne mai plătim o altă separat, bine, dacă nu, nu ne mai obligă legea. Putem să stăm cei 5 ani și fără asigurare să plătim ratele în continuare. Și cred că au mai fost ceva... Deci 1800, am plătit 250 de euro evaluatorul, 250, s-au făcut 9000 de euro și undeva la 500 de euro am mai plătit, afară de acele taxe ale băncii, am mai plătit undeva la 500 de euro de a deveni un fel de socio, se numește aici cu banca, un fel de asociat cu banca și în fiecare lună am plătit aia 500, în fiecare lună o rată de 5 euro și ești un fel de asociat și... Aia a fost o chestie că, vezi, Doamne, directorul băncii ne-a spus că dacă ne asociem și facem chestia aia, o să fim mai credibili la credit, la aprobarea creditului. Deci ne-a dus undeva să scoatem acea asociere de 500 de euro, undeva la 9000 de euro, 9100 de euro ne-au dus cheltuielile. Agenție, notar, taxele băncii, cu evaluatorul, peritul și așa mai departe. Așa să vă faceți socoteala, undeva la 15% din valoarea casei o să aveți ca și cheltuieli. Sunt posibilități de a vă face, de exemplu, acea asigurare de 2800 de euro să o plătiți în rate. Eu am preferat să o plătesc cu bani în jos ca să scap de totul. Ceea ce este important să înțelegeți că banca, dacă vă aprobă creditul pentru casă, de exemplu 59.000 pentru apartament. Restul banilor nu o să vă dea banca, dacă apartamentul costă 60.000, banca nu o să vă dea 70.000 ca să vă acoperiți și celelalte cheltuieli, notar, agenție, cheltuieli de bancă, asigurări și așa mai departe. Nu, vă aprobă creditul doar pentru valoarea casei. După acești bani, ori îi aveți dumneavoastră, ori vă faceți un alt credit înainte că va trebui să-i aveți până la finalizare, până la rogit, adică la vânzare-cumpărare. Și nu știu, ori îi împrumutați, ori nu știu, depinde după caz și după situație și după posibilități. Poate sunt cazuri, eu vorbesc în cazul meu, poate sunt cazuri, dar ceea ce nu cred, doar baliverne, dar în general atât se aprobă cât valoarea casei. Să vorbim de partea cu rata variabilă și rata fixă. Dacă veți alege o rată variabilă, sigur veți plăti depinde de valoarea creditului, dar veți plăti în funcție cu un procentaj de nu știu cât la sută mai puțin. De exemplu, eu am ales taxă variabilă pe o perioadă de 15 ani, la o valoare de 60.000 de euro, mi-au oferit o taxă de 365
euro lunară. Dacă acceptam taxă fixă, dobândă fixă, rata mea era undeva la 390-400 de euro, deci creștea undeva cu 35 de euro pe lună dacă făceam cu dobândă fixă. Așa am mers la risc, am acceptat dobândă variabilă. Este cu duș întors pentru că 4 ani de zile până în momentul de față am plătit cu taxă variabilă și am plătit cu cei 35 de euro mai puțin, dar este un dezavantaj pentru că de când cu războiul și cu inflația care este, au început să crească taxele la cei variabili, cei cu taxă fixă nu au rămas cu aceeași dobândă fixă și cu aceeași rată. Iar noi, de exemplu, eu cu rată variabilă, mi-a crescut prima lună, cei drept doar 2 luni până acum mi-a crescut, prima lună mi-a crescut cu 12 euro, iar a doua lună undeva la 16 euro. Deci am ajuns undeva la 390, cum ar fi fost prima dată dacă acceptam dobândă fixă. Asta este, 4 ani am plătit mai puțin, dar aștept încă 2-3 luni de zile. Suntem și în pragul sărbătorilor. După sărbători o să merg să renegociez cu ei dobânda. Dacă nu mă înțeleg, o să merg la altă bancă și să-mi renegociez o dobândă. Pot să mut creditul la altă bancă, nu este nicio problemă. Dar să sperăm că nu va mai dura mult nebunia asta cu războaie și cu inflația și vom reveni cât de cât la normal. Când mergeți la agenție și vă alegeți apartamentul, că acolo o să aveți un număr de 5-6 apartamente care va trebui să le vizionați. Interesați-vă bine ca să nu pățiți ce au pățit alții. De exemplu, eu pot să mă număr printre cei care sunt pățiți de aceste lucruri. Interesați-vă bine de condomeniu. Se numește condomeniu, adică întreținerea blocului, cum e și în România. În întreținerea blocului ce intră? Femeia de servicii, lumina pe scară, lift, dacă există, golirea canalelor, foselor septice, o dată de 2-3 ori pe an. De exemplu, la mine, eu când am fost prin agenție, când am vorbit cu agentul imobiliar și cu proprietarii, mi-au povestit că întreținerea, adică acest condomeniu, va fi undeva la între 30 și 35 de euro pe lună, asta însemnând la 12 luni undeva la 400 de euro pe an. Ceea ce uimirea mi-a fost mare când a venit prima factură de la acest condomeniu, adică întreținere, că în loc de 400 de euro pe an când mă așteptam eu, sau 450 să zicem prin absurd, a fost undeva la 900. Ceea ce mi s-a părut foarte mult, având în afara cheltuielilor, lumină pe scară, femeie de servicii, ce se mai face pe la scară, schimbat un bec, un întrerupător și așa mai departe, noi avem apa la comun. Adică avem niște contactoare care ne măsoară cât apă consumăm, dar acest administrator, fiind foarte hoți dânsii, ce ne face? El nu ne ia în seama acele contatoare, nu ne măsoară apa în funcție de câte persoane ești. El face o medie câtă apă consumă o persoană pe lună și atunci împarte la câte persoane ești pe apartament. Ceea ce nu este normal pentru că avem contactoarele, bineînțeles, asta e o altă poveste, am încercat să ne mutăm, să fim fiecare cu contractul lui la apă, dar o mare parte din italieni, adică mai mult de 51% din locatari nu au fost de acord să schimbăm, să ne facem fiecare cu contractul lui la apă și atunci suntem la comun și ne cam pârlește, ca să zic eu așa, la factura de apă. Am făcut ceva scandaluri, în fine, nu s-a rezolvat mare lucru, dar asta vreau să vă spun, atenție mare la condomeniu, să întrebați de la capul locului, cel mai bine mergeți la vecini, dacă vi s-a pus pata pe un apartament, să zicem, domnule, îl vreau pe ăsta că îmi place zona, îmi place poziția, îmi place cum arată apartamentul, îmi place și prețul, informați-vă foarte bine, nu aveți chiar mare încredere în agentul imobiliar și în ce spune administratorul, pentru că la început ei o să spună ceea ce le convine lor ca să vă atragă. Informați-vă când v-ați hotărât la un apartament, mergeți și întrebați prin vecini, bună ziua, domne, cum se plătește la bloc aici, ce se plătește, ce cheltuieli sunt în general, ca să știți, să nu pățiți ca alții. Eu cât de cât nu m-am păcălit chiar așa tare, pentru că la început a venit 900, după care s-a redus, a mai redus din cheltuieli. Că ei ce fac? Ei, de exemplu, vin și schimbă un întrerupător pe scară, că s-a stricat și nu se mai aprinde lumina.
Un întrerupător, să zic că costă cel mai scump maxim 10 euro. Ei vine și îți bagă 100 de euro în cheltuielile blocului pentru acel întrerupător. 10 euro costul lui, să zicem, și 90 de euro undeva mână de lucru, adică ceva exagerat. Cam la astea să vă aștept să vă informați cel mai tare. Regula cu condomeniu, cu administrator, să ai aici întreținere, este în felul următor. Dacă blocul unde cumpărați apartamentul are mai mult de 6 apartamente, prin lege sunteți obligați să faceți un contract, adică tot blocul să facă un contract cu o firmă din asta de administrație cu administrator, se ocupă de serviciile care le face pentru bloc. Dacă sunteți 20 de apartamente, cum este la noi în bloc, nu stați să vă certați între voi că trebuie să punem bani pentru nu știu ce. El se ocupă de chestiile astea și după le face factura la fiecare și la sfârșit de an îți vine nota de plată cu ce s-a consumat la bloc și ce bani s-au cheltuit. Deci, dacă blocul are mai mult de 6 apartamente, atunci este obligat să aibă un administrator condomeniu. Dacă sunt doar 6 apartamente, nu este obligat să aveți administrator, pentru că, fiind puțin în bloc, atunci o mână de oameni vă puteți înțelege între voi. Când vine factura la curentul electric, unul din care s-ar numi, să zicem așa, între ghilimele, administrator, ar strânge banii pentru factură, pentru cheltuielile minore care sunt la acel bloc micuț de 6 apartamente. Foarte mult contează de stadiul cum arată apartamentul, pentru că aici materialul de construcție și mâna de lucru costă foarte mult, exagerat. Gândiți-vă că, să vă dau numai un exemplu, un bax de polistiren costă undeva la 50 de euro. În România, un bax de polistiren este 50 de lei, 70 de lei, adică de 3 ori mai puțin suma. Căutați apartamentul în general să fie locuibil, adică să nu aveți foarte mulți bani de investit, sau dacă nu să fi fost renovat recent, sau dacă nu pereții să fie cât de ok, să nu trebuiască decât maxim să zugrăviți sau ceva de genul. Așa cum v-am spus, materialele de construcție aici costă foarte mult. De ce vă spun aceste chestii? Pentru că cunosc oameni care au cumpărat, vă dau un exemplu, un apartament de 105 metri pătrați și l-au cumpărat cu 65.000 de euro și după care, ca să se poată muta în el, a trebuit să mai bage undeva la 30-35.000 de euro. Bineînțeles, l-a luat, nu avea nici chiuvetă în baie, nici altceva, o oglindă măcar, era pur și simplu gol. Și vă dați seama că să luați o casă la 60-70 de mii și după care să mai băgați 30-40 de mii, asta înseamnă, dacă nu aveți acești bani disponibili, asta înseamnă alte credite, alte rate și alte îngropări în datorii, ca să spunem așa. Acum depinde de buzunarul fiecăruia și de bugetul fiecăruia. Poate voi aveți nevoie doar de creditul pentru casă, să cumpărați apartamentul sau casa și mai aveți ceva bani puși pe dreapta, să vorbim mai românește așa, pentru a investi în renovarea lui. Acum fiecare cu buzunarul lui. Eu vă spun ceea ce se poate întâmpla și ce puteți întâmpina în teren. De exemplu, noi am plătit 59.000 de euro pe un apartament de 94 de metri pătrați. Bineînțeles, într-un oraș mai micuț de 15.000 de locuitori, suntem la 20 de kilometri de Piacenza, 30 de kilometri de Parma, dar suntem pe o șosea principală, o arteră principală care este foarte important aici, suntem la 3 km de autostradă. Contează foarte mult să fiți aproape de servicii, de școli, de bănci, de licee, de nu știu, de toate aceste chestii, dar în general să știți că în orașele mari apartamentele sunt foarte scumpe, mă refer Milano, Bologna, Roma, Firenze, Treviso și cel mai bine vreți să vă cumpărați un apartament lângă aceste orașe mari, dar așezați-vă undeva la periferie, să zicem la 5-10-15 km de Milano, de Bologna, de orașele mari. Pentru că în orașele mari veți plăti un apartament de genul cum este al meu de 59.000. Să zicem, dacă eu cumpăram acest apartament în Milano, să fiți sigur că plăteam cu siguranță peste 100.000, 120.000 dacă era în Milano sau în centrul Boloniei sau ceva de genul. Era dublu. Și bineînțeles, cheltuielile sunt mult mai mari de întreținere, cum ar veni administrația, ce v-am povestit mai devreme cu administratorul și cu cheltuielile blocului. Dacă trăiești în Milano, totul este mult mai scump. Și apa, și gazul, și curentul electric, și toate serviciile, dacă vine să schimbe un întrerupător. Dacă eu aici plătesc
într-un orășel ca la țară, să zicem, plătesc 100 de euro că mi-a schimbat un întrerupător pe scară, vă dați seama că în Milano suma va fi de 150 cu siguranță, pentru că totul este mai scump datorită numelui și orașului. Atenție când vizionați apartamentul după, veniți și vedeți prin bloc sau pe lângă, pe afară, vedeți ce vecini aveți, ce naționalități, cum arată cât de cât blocul pe interior, este curățenie pe la subsoluri. Ar trebui să fiți foarte atenți la aceste detalii, pentru că după o să întâmpinați alte intemperii, ca să zicem așa, mai nașpa. Din punctul ăsta de vedere al blocului nu am întâmpinat aceste... Singura problemă a noastră care a fost cea cu administratorul, pentru că de la suma de 30-35 de euro lunar, cred că s-a ajuns undeva la suma de 50 și ceva de euro lunar ca și întreținerea blocului. Cam acesta a fost videoul despre cum să îți achiziționezi o casă, bineînțeles în rate, nu vorbim pentru cei care au bani, să zicem că mai sunt și oameni care au bani, nu contest chestia asta, dar în general aici în Italia să știți că 99% din oameni cumpără casele prin credit bancar. Chiar și cei care au milioane de euro, să știți că tot prin credit bancar le cumpără, pentru că aici au o altă concepție. Ei nu scot banii din buzunar, niciodată cash, să dea 100.000 pe o casă și să rămână cu banii blocați, cum ar veni. Ei totdeauna mizează pe credite, dacă nu mai poate plăti mâine, îi ia mașina, ia casa sau ceva de genul. Așa este mentalitatea aici. Nu mai lungesc, vă mulțumesc că m-ați ascultat până la final și ați avut răbdare să stați cu mine aici. Abonați-vă la canal, puneți și un like dacă v-a plăcut acest video și dacă sunteți mulțumiți de informațiile care vi le-am dat. Încă o dată vă aștept la secțiunea de comentarii dacă am omis ceva și aveți alte nelămuriri. Până atunci, până la următorul video, vă țuc de nu vă vedeți. Abonați-vă și ne vedem în curând. Ciao!